Haideți, bună dimineața, dragilor. Haideți să vedem dacă mașina mai pornește astăzi. E cam, într-adevăr, e cam înghețată. Și am și probleme, cred că, cu bujiile, mereu. Lăsăm puțin să se încălzească motorul la tărăboanță. Și 3, 2, 1 și... Aoleu! Zici că e tractor? Zici că e tractor? Mâncați-și gura ta! 0,5 grade, da. Hai, sănătate mult!